Salutare tuturor! Astăzi este una dintre acele zile în care ai și face și nu ai prea face un material despre războiul din Ucraina. Ai face pentru că, nu-i așa, ucrainenii au continuat lovituri asupra rafinăriilor rusești. Avem astăzi imagini foarte sugestive cu rafinăria din Tsovo. Bineînțeles, lovituri esențiale pe câmpul de luptă. Sârski ne anunță că ucrainenii au eliberat de la începutul anului peste 670 de kilometri pătrați, deci încă nu există un punct de cotitură în războiul din Ucraina, spune Sârski, dar dacă continuă rușii pierderile acestea să le suporte în continuare niște pierderi nesustenabile, așa cum știm, de peste 1000 de militari și o grămadă de echipamente pe zi, vom ajunge la lucruri nesustenabile. Și nu ai face materialul, pentru că mie nu-mi place să prezint atacurile acestea rusești masive care distrug orașe sau distrug vieți omenești, da? Pentru că, așa cum știm, Rusia a lansat un atac masiv cu rachete și drone, azi noapte și astăzi, 570 de rachete balistice și drone rusești, dintre care ucrainenii au reușit să doboare aproximativ 10% au trecut, deci au reușit să doboare vreo 90% dintre ele. Dar există și foarte, foarte mulți morți și răniți, și anume, până acum, la Kiev se înregistrează 17 persoane decedate, iar 86 au fost rănite. Încă se mai scot victime de sub dărâmături. Deci, în timp ce Ucraina se apără și reușește să lovească puncte esențiale rusești, și anume benzinăria rusească, da? Pentru că Rusia din așa ceva își finanțează războiul, a cheltuit peste 500 de milioane de dolari, jumătate de miliard de dolari, oameni buni, sunt niște calcule, în acest atac împotriva Kievului. Da? Și de unde are bani? Păi nu are bani din automobile, nu are bani din tehnologie, ei nu știu să exporte decât să extragă combustibili. Și din aia finanțează războiul din Ucraina. Așadar, în timp ce, așa cum vă spuneam, rușii fac aceste atacuri mărșave, ucrainenii încearcă să îi sugrume economic în continuare. Au fost și atacuri asupra Moscovei. Vom vedea aceste atacuri, vi le prezint în materialul de astăzi. De asemenea, vedem și poziția ambasadoarei Uniunii Europene la Kiev, care a spune că atacul Rusiei împotriva Kievului este un adevărat iad, un adevărat calvar. Dar hai să vedem despre ce este vorba. Și o să începem cu această știre negativă și în ea și pozitivă, pentru că 90% din aceste rachete și drone au fost, veți vedea, doborâte de către ucraineni, rușii care au lansat 570 de drone și rachete asupra Ucrainei în atacul din 1 spre 2 iulie. Și vedem în această imagine această statistică a dronelor și rachetelor, ucrainenii reușind să doboare 524 din aceste 570. Și anume, este vorba despre un total de 74 de rachete și 496 de drone rusești, 4 rachete antinavă Zircon, care au fost lansate din regiunea Kursk, din Federația Rusă, 24 de rachete balistice Iskander MS-400 din Breansk, Kursk, care de asemenea Breanskul se află în Federația Rusă, 34 de rachete de croazieră X-101 din Volgograd, 8 rachete de croazieră Caliber din Novorossiysk, 4 rachete ghidate pentru aeronave KH-59 din Voronej. Și, așa cum știm, 496 de drone de atac de tip Shahed Gerbera
Italmas, care sunt purtătoare de muniție. Da? Și prezentăm și victimele, pentru că așa arată o crimă de război. Se atacă efectiv locuințele oamenilor, blocurile de locuințe, infrastructura civilă. Ăsta este un nou, după toate definițiile, este o nouă crimă de război, un nou atac criminal al regimului criminal de la Kremlin. Pentru că 17 persoane au fost ucise și, așa cum vedem, 86 au fost rănite. Da? Deci, din păcate, sunt și copii între aceste victime și sunt imagini sugestive pe care nu pot să vi le prezint în detaliu, pentru că există o politică a celor de la YouTube, dar se pot vedea niște imagini destul de sugestive. Nu pot să vă prezint toate imaginile, așa că trecem la următoarea știre. Vă las link în comentarii. Ambasadoarea Uniunii Europene și-a împărtășit impresiile despre noul atac al Rusiei asupra Kievului. Este un adevărat iad. Catarina Maternova a relatat că noaptea de 1 spre 2 iulie, Rusia, printre altele, a atacat reședința diplomaților și a vorbit despre impresiile sale din timpul atacului asupra Kievului. Părea o parte semnificativă a orașului este cuprinsă de flăcări. Oamenii au petrecut noaptea în adăposturi antiaeriene. Mulți dintre cei care nu au ajuns acolo la timp au murit sau se luptă acum pentru viața lor în spitale. În timp ce scriu aceste cuvinte, mulți oameni sunt încă prinși sub dărâmăturile clădirilor în flăcări. Autoritățile au confirmat 13 morți și 83 de răniți. Deocamdată mă tem că numărul final al morților va fi și mai mare. N-am văzut niciodată atât de aglomerat cum a fost aseară. Se pare că mulți oameni au ținut cont de avertismentul președintelui Zelensky, care și-a scurtat călătoria în Irlanda din cauza amenințării cu atacul, a adăugat aceasta. Dar și ucrainenii își fac treaba, ei nu atacă, nu au valurile acestea de atac de tip criminal, deși mulți dintre urmăritori ar vrea să vadă și blocuri rusești lovite de rachetele ucrainene. Nu poți să răspunzi unui sistem muribund, pentru că sistemul rusesc terorist este un sistem muribund în acest moment, ei pierd pe front și atunci își revarsă toată această furie, ură și impotență de pe linia frontului pe blocurile de locuințe. Așa cum știm, încă ucrainenii lucrează la o antiaeriană mult mai eficientă și au cerut și ajutorul în acest sens statelor din Occident. Da, deci rafinăria de petrol din Tsovo și un pod feroviar din Staniția Luganska. Da, în loc să vă citesc aceste știri, prefer să vi le și prezint, dar înainte de asta, surse rusești raportează pierderea unui elicopter de atac K-52. Mi s-a părut o știre foarte interesantă. De asemenea, atacul cu rachete și drone al Rusiei asupra Kievului, efectuat peste noapte, a ucis 17 persoane. 7 districte din Crimea ocupată temporar se află sub restricții de curent după atacurile recente asupra infrastructurii energetice. Deci, ucrainenii atacă și infrastructura energetică din Crimea ocupată temporar pentru a strangula aprovizionarea rusească. De asemenea, ieri s-a pierdut, n-am mai apucat să-l includ în material, au pierdut rușii încă un avion foarte, foarte prețios, Su-30SM. SBU a confirmat 5 lovituri cu drone asupra adăposturilor pentru avioane de pe aerodromul militar Saki. Despre știrea care v-am prezentat-o mai înainte vorbim.
Conform informațiilor preliminare, două adăposturi găzduiau avioane de vânătoare Su-30 și Su-30SM. Și acum trecem la cireașa de pe tort. Forțele sistemelor fără pilot ale Ucrainei au atacat rafinăria Lukoil din Tsovo, regiunea Nijni Novgorod, în coordonare cu SSO, GUR, SBU și Garda de Frontieră ucraineană. Uzina procesează până la 17 milioane de tone de petrol pe an și produce benzină, combustibil pentru aviație. Hai să vedem despre ce este vorba, dar nu vreau să aud comentarii de genul iar ard și ne poluează, iar iată ucrainenii ce fac. Ucrainenii trebuie să facă lucrurile astea, pentru că rușii cu asta finanțează războiul cu petrol, da? Și ucrainenii au găsit acest călcâi ahilian rusesc și eu zic că de la aceste lucruri o să li se tragă rușilor sfârșitul economic și populația, așa cum vedeți, nu prea este de acord cu faptul că Putin și regimul său criminal nu reușește să mai protejeze Rusia. Altfel, rușii ar sta liniștiți, s-ar uita la televizoare și ar face eventual și Soloviev ar aplauda și toți propagandiștii ar fi fericiți cu tot poporul rus, care, dacă n-ar suferi pe propria piele aceste lucruri, probabil că n-ar ști că există război în Ucraina. Unitatea de procesare primară a petrolului AVT-6 arde la rafinăria Lukoil din Tsovo după acest atac ucrainean cu drone. Hai să vedem și mai sugestive aceste imagini. Da, războiul a ajuns și la porțile rușilor și ăsta este un lucru foarte, foarte bun. Iată, Data Firms ne prezintă acest atac ucrainean asupra mai multor ținte din Crimea. O să vi le prezint pe rând. Da, ăsta este locul unde au fost înregistrate lovituri, explozii, da, prin Data Firms. Bun, mai departe avem mai multe imagini cu această uzină rusească care produce, rafinărie rusească care produce petrol din Nijni Novgorod. Da, este una dintre principalele, dintre cele mai mari rafinării ale Rusiei. Nu uita să comentezi, să dai like, să distribui acest material și să te abonezi la Animatura pentru că ne ajută foarte mult. Iată regimentul de asalt Schelia ne prezintă niște imagini foarte, foarte sugestive cu niște lovituri asupra unor poziții rusești din Cozacea Lopan. Sunt de asemenea niște imagini realizate de către ucraineni. Dronele ucrainene au lovit de asemenea inclusiv în apropiere de Malinivka, în interiorul Rusiei. Vedeți pe hartă aceste imagini. Da? Ucrainenii, așa cum spune Alexander Syrski, au eliberat de la începutul anului peste 670 de kilometri pătrați. Da? Nu insistăm pe aceste imagini pentru că avem și această declarație care mi se pare foarte, foarte interesantă a comandantului șef Alexander Syrski, care spune că este prea devreme să vorbim despre un punct de cotitură pe front, dar Ucraina a eliberat peste 670 de kilometri pătrați de la începutul anului. El a atribuit acest lucru unei campanii de epuizare a forțelor rusești, creșterii pierderilor rusești și întreruperii planurilor ofensive. De asemenea, regimentul 8 Forțe de Operațiuni Speciale din Ucraina a efectuat un raid asupra unei poziții rusești din regiunea Donetsk.
Zelenski a declarat că serviciile de informații ucrainene au avertizat asupra pregătirii unui atac major rusesc, deoarece dronele erau deja active în spațiul aerian ucrainean. Canalele de monitorizare au raportat cel puțin 7 bombardiere strategice Tu-95MS și 3 Tu-160 care au decolat de pe mai multe aerodromuri. Acum trecem la ziua 1590 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1140 de militari, 5 vehicule blindate de luptă, 57 de piese de artilerie, 7 lansatoare de rachete, ucrainenii reușind să doboare peste 2100 de drone rusești. Dăm niște ochi și pe hărțile Deep State. Din fericire, pentru ziua de astăzi n-am găsit nicio evoluție de la nord la sud a frontului la 1 iunie, iulie, la 1 iulie, nici la nord și nici în Harkiv, deci nord, Sumă, Harkiv, n-au fost înregistrate modificări ale fronturilor și, așa cum se poate observa, nici în celelalte regiuni ucrainene n-au existat modificări ale fronturilor. Mergem către sud, către Dnipru și către Zaporojie și Herson. Observați că nu există modificări ale fronturilor în niciuna dintre aceste regiuni. Așa am zis, nu se poate. Am dat un ochi și pe hărțile celor de la Noel Reports și aceea situație. N-au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore. Sunt niște mișcări, niște părți în care există zone gri, da, așa cum se observă și în această imagine, dar avansuri pe care cei de la Noel Report sau cei de la Deep State să le fi înregistrat nu există. Și atunci trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 1 iulie, în viziunea analiștilor pentru studiul războiului, cu principalele informații. Ofensiva Rusiei din primăvara-vara anului 2026 nu a reușit să obțină câștiguri semnificative din punct de vedere operațional până în prezent, iar rata de avans a forțelor ruse în iunie 2026 este o fracțiune din rata de avans pe care forțele ruse au atins-o în 2025. Iată și acest grafic al Institutului pentru Studiul Războiului, care prezintă aceste lucruri, da? Și vedem câștigurile teritoriale ucrainene și rusești între 1 iunie și 1 iulie. Da? Se văd pe această hartă și cele ucrainene cu albastru, cele roșu cu cele roșu sunt cele rusești, da? În zona Donetskului. De asemenea, vedem și această hartă a Harkivului, unde ucrainenii au reușit, așa cum se vede, să elibereze foarte, foarte multe teritorii. Forțele ruse au suferit, de asemenea, pierderi mari de echipamente și pierderi mari de militari, ceea ce a dus la realizarea acestor câștiguri relative mici. Da? Vorbim despre vehicule, foarte multe vehicule blindate, 3395 și vedem foarte multe drone, piese de artilerie, da? Sunt lucruri care sunt costisitoare și care vor însemna în curând foarte, foarte mult lucru pentru ruși în această economie a războiului. Să sperăm că vor duce la colapsul frontului rusesc. Forțele ruse au realizat și continuă să realizeze progrese tactice în Constantinivka, principalul efort estimat a Rusiei pentru ofensiva de primăvară-vară 2026. Da, și Ucraina a continuat de asemenea să-și intensifice campaniile de atacuri cu rază medie și lungă de acțiune în iunie 2026, care au efecte
în cascadă asupra logisticii și operațiunilor pe câmpul de luptă rusesc, provocând totodată penurii de benzină și fricțiuni economice în Rusia și Ucraina ocupată temporar, zonele din Ucraina ocupate temporar. Vedem aceste lovituri ucrainene cu albastru, da? În teritoriul ocupat temporar și lovituri la distanță mai mare în Rusia, da? Pe care vi le-am tot prezentat, nu revenim asupra lor. Rusia devine din ce în ce mai dependentă de exporturile de țiței și de importurile de benzină din străinătate, pe măsură ce atacurile ucrainene cu rază medie și lungă de acțiune continuă să reducă în mare capacitate de rafinare a Rusiei. De ce? Pentru că ei extrag țiței, dar nu mai au rafinării unde să producă motorină și benzină. Da? Belarusul nu a demontat sistemele de semnalizare instalate de Rusia la granița dintre Belarus și Ucraina până la data de 30 iunie, după ce le-a dezactivat în 22 iunie. Da? Să vedem ce se va întâmpla cu ele. Ucrainenii au avansat în vestul regiunii Zaporojie, iar la final vă prezint hărțile Institutului la data de 1 iulie cu axa nordică, Sumă, Vovchansk, Kharkiv, râul Oschil, Kupiansk, Donetsk, centura de fortărețe ucraineană din Donbass, Slaviansk, Constantinivka, Druzhivka, Pokrovsk și axa sudică estul regiunii Zaporojie, orașul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!